No, hai salutare bă băieți și fete, scuzați, nu uitați de like, subscribe și nu uitați să vă abonați. Astăzi ne-am băgat pe o serie de hardcore și această serie dați-mi o idee de nume, vă rog frumos. Și dacă vrei să veniți și voi la ea, o să vă dau eu numele la final de videoclip sau în descriere. Nu uitați de like, subscribe și nu uitați să vă abonați. Deci ne vom uita să vedem dacă găsim sat. Astăzi, asta este lucrul nostru, prima dată. Uite, o oaie, poate avem nevoie de lână ei. Sigur că da, cine n-ar avea de oaie? Cine? Eu te bat. Deci, de ce se spawnează din... Oare... Ce, mamă, niște Adidas. Hai. Niște din astea. Gold. Din asta. Pe bucata de gol nu putem sparge. Și acesta este un sat, văd că. Văd. Iusetenii. Mamă, ce foame-i. Vină încoace, mă, că ai morcovi. E stecuri de morcovi. Nu, te ocupi tu, Gigel, bine? Bravo, Gigel, de treabă. Așa. Mamă, ce foame-i. Sper că nu se supărat ea. Căutăm un fierar. Aici ar trebui să fie fierarii. Cred. Cred că da, cred că nu. Pe aici, da, uite-l. Un fierariu. Bă, da, o fierare lângă fierării. Bă, asta ce îi? Mă duc la portal. Mă, ce-s cu astea? Ce-s chestiile astea? Cred că le-au adăugat noi la update. Așa de calm. Și aici o să ne facem noi o casă. Am decis. Diamant! Primul nostru diamant pe această serie. Wow, tare. Așa. Și aceștia Adidas și o să-i țin pentru poate mai vine cineva. Și aici o să ne facem o casă. Mi-am plăcut. Dăm hai cu toți. O să facem o casă. Că de murim. Câte se face seara? Nu de asta. Deci vreau să facem o casă. Uite, casa mea. Și fiecare poate să mă facă aici. Uite, exact aici cine vrea. Cineva mai vrea pe seria asta să-ți facă aici casă. Pe aici. O să pregătesc. Și oricum vreau să mai aduc oameni mulți pe serie. Și aici poți să-ți faci casă dacă vrei. Sau și chiar aici. O să curățăm un pic. O să luăm mai multe blocuri. Și cam și pe aici poți să-ți faci casă dacă vrei casă. Aici. Eu o să mă duc să furt paturi de la săteni, de la villageri. Uite aici, e o casă de 2. Deci, casă cu 2 uitați, de la săteni, de la villageri. Uite aici, e o casă de 2. Deci, casă cu 2 uitați, poate 2 paturi. Haide. Și să vedeți că nu mă joc pe ceva creativ, vedeți inimioarele. Ce nu pot să trisez pe lumea de 2 paturi fix. Da, nu știu ce face. Mere multe, am avut nevoie eu. Hai mă să lăsăm un pat aici, că nu avem nevoie de un pat. Și aici cine vrea să facă casă, că eu mi-am ales unde-mi fac. Și eu fur cestul ăsta. Sau merge super lăguit jocul uneori. Că de ea să ne iacă, bă. Dar nu știu unde mi-am făcut eu casa. Lângă o fierărie, parcă. Da, acum, exact acum. Îmi dă din asta de baterie, că știu că am descărcat. Că am descărcare la baterie și mi-o dă. Deci nu cred. De aici mi-am pregătit casa.
deci nu că sar. Așa, îi furăm la asta, o să... Deci dacă o să murim pe această serie. Și cum ar fi? Stai să vedem. Și cum ar fi, acesta a fost videoclipul, nu uitați să vă abonați și nu uitați dacă mai vreți videoclipuri cu această serie. Trebuie să facem minim 5 like-uri, dacă vreți. Și la 5 abonați băgăm un om pe serie, bine? Cum ar fi, acesta a fost videoclipul, nu uitați de un like, un subscribe și nu uitați să vă abonați. Pa!